Bună tuturor! Bine ați venit pe Ascult și Citesc! Eu sunt Loredana și în acest video o să vă arăt ce cărți mi-am comandat în ultimele 2 săptămâni. Problema mea este că îmi comand destul de multe cărți. De exemplu, luni mi-a venit o comandă de vreo 6-7 cărți și tot luni am pus o altă comandă de tot vreo 6 cărți. Dar dacă cunoașteți vreun remediu la treaba asta, spuneți-mi-l și mie, o să iau pastile și o să-mi treacă. Într-un fel e bine faptul că îmi comand multe cărți pentru că încerc să țin pasul cu ceea ce comand, așa că sunt nevoită să citesc destul de mult și de intens. Pentru că totuși îmi comand cărți pe care chiar vreau să le citesc. Cred că toată lumea face asta, nu? Așa că am să încep cu cartea pe care o citesc chiar acum, am început-o aseară, anume Dostoievski, Crimă și pedeapsă. Mi se pare foarte tare faptul că am început să-i citesc cărțile lui Dostoievski în ordinea în care le-a scris. Cred că e un lucru foarte interesant, așa îi vezi mult mai bine evoluția. Următoarea carte am terminat-o de citit aseară, dar o să o arăt totuși, din Kuntz, Ochii întunericului. E o carte thriller foarte interesantă, am citit-o rapid pentru că m-a ținut prins acolo în poveste. Mie mi-a plăcut foarte mult, o să mai comand câteva thrillere ale acestui autor. Următoarele 2 cărți sunt ale unui autor pe care eu nu l-am citit deloc și am zis că e cazul să încep și eu să citesc ceva. E foarte cunoscut, foarte popular, cărțile lui sunt foarte citite, așa că trebuia să am și eu câteva. Și mi-am comandat Cimitirul animalelor de Stephen King, despre acesta era vorba. Mi-am comandat această carte pentru că am citit că este cea mai înfricoșătoare carte scrisă de el. De aceea încă n-am avut curaj să încerc, dar cred că o să fie următoarea. Să fie următoarea? Nu știu, mai vedem. Și mi-am mai comandat tot de la Stephen King, împreună cu fiul lui Owen King, Frumoasele adormite. Este o carte pe care am descoperit-o la finalul altei cărți pe care o citeam și citind despre ea și subiectul din carte mi s-a părut foarte interesant, așa că de-abia aștept să o încerc. Nu știu de ce, dar simt că o să-mi placă. O să-mi place. Ce mi-am mai comandat și de-abia aștept să citesc? Mi-am mai comandat o carte foarte cunoscută, foarte renumită, pe care cred că trebuie să ai neapărat în bibliotecă și eu încă n-am apucat să o citesc, așa că să-mi fie rușine. Următoarea carte este Charles Dickens, Marile Speranțe. E foarte cunoscută, toată lumea o știe. Trebuie să o citesc și eu, pentru că spre rușinea mea încă n-am citit-o. N-am apucat să o citesc încă ca multe alte romane clasice, de altfel, pentru că nu am simțit că e momentul. Eu merg foarte mult pe treaba asta. Atunci când simt trebuie să citesc cartea respectivă, nu mă forțez să o citesc pentru că este o capodoperă. Așa că atunci când simt, le citesc. Așa, mi-am mai comandat încă un autor pe care nu l-am citit până acum, dar am apucat o carte să o citesc, mi-am comandat 2 și totuși este cel mai vândut scriitor al tuturor timpurilor, așa că am încercat și eu cărți de Agatha Christie. Și mi-am luat Tragedie în 3 acte și Un buzunar plin cu secară. Pe aceasta am citit-o, Un buzunar plin cu secară. Le-am ales pe acestea 2 pentru că, în primul rând, m-a atras titlul, la una și la cealaltă. În al doilea rând, nu știam nimic despre cărți și am zis că este o oportunitate să citesc cărți despre care habar n-am. Așa, următoarea carte. Următoarea carte a unui autor care mie mi-a plăcut extrem de tare și de aceea am comandat încă o carte, pentru că am citit și Splendida cetatea celor 1000 de sori, iar acesta este Khaled Hosseini și am comandat Vânătorii de smeie. Cum ziceam, citind Splendida cetatea celor 1000 de sori, mi-a plăcut foarte mult și chiar este în topul preferințelor mele. Scrie foarte, foarte bine și poveștile lui sunt foarte emoționante, așa că de-abia aștept să o citesc și pe aceasta. Dacă o să-mi placă la fel de mult ca cealaltă, o să fiu foarte încântată. Și am de gând oricum să mai comand și Munții au ecou. Dar mai întâi să vedem cum o să-mi placă această carte. Vânătorii de smeie. Ce mai am aici? Mai am o carte pe care cumva am primit-o cadou, comandându-mi mai multe în ziua în care a fost ziua Libris, de acolo mi-am comandat toate cărțile, 11 ani de Libris sau ceva de genul acesta și aveam la alegere un cadou. Eu mi-am ales această carte, John Steinbeck, Călătorii cu Charlie, pentru că îmi place autorul, știu despre ce e vorba și are premiul Nobel totuși și am o obsesie de a citi cât mai multe cărți ai autorilor cu premiul Nobel pentru literatură. Și având în vedere că e un cadou din partea site-ului Libris,
Mulțumesc, o să-mi prindă foarte bine. Pentru mine e cumva bună orice recomandare. Mă uit oricum foarte des să văd ce mai recomandă alții și dacă mă atrage titlul sau povestea sau ce îmi recomandați voi, eu sigur o să-mi comand. Așa că nu ezitați să îmi scrieți recomandări de cărți bune în comentarii. Așa că mi-am comandat Tăcere de Shusaku Endo, sper că pronunț ok, un japonez și având în vedere că am văzut că e japonez, mi-am comandat-o fără să stau pe gânduri. N-am apucat încă să o citesc, dar de-abia aștept. Un alt roman pe care mi l-am comandat rapid când am văzut recomandările voastre este Agonie și extaz, volumul 1 și volumul 2 de Irving Stone. Oricum este un roman pe care aveam de gând să-l citesc în viitorul apropiat, așa că n-am stat deloc pe gânduri și mi l-am luat rapid. Și o să urmeze și acesta pentru că sunt convinsă că o să-mi placă. Știu despre el, știu cât de bun este, așa că n-am nimic de pierdut, doar de câștigat. Altă recomandare pe care aveam de gând să o citesc și să o cumpăr, să am în casă aceste volume pentru că sunt un must-have, după părerea mea, și anume Război și pace de Lev Tolstoi. Este un roman ce trebuie citit cândva în viața asta, după părerea mea, așa că eu n-aveam cum să-l ratez, numai că am așteptat momentul potrivit în care să simt că e cazul să citesc și să și înțeleg foarte bine ceea ce scrie aici Lev Tolstoi, pentru că e foarte important. Toată lumea știe că este una dintre marile capodopere ale literaturii universale. Așa că cele două o să îmi ajungă sigur aici și aici. Și cu ocazia asta vă mulțumesc pentru recomandări. Mi-am mai comandat Albert Camus, Ciuma, un roman de care știe toată lumea și aveam și eu de gând să-l citesc, evident. I-am mai citit Străinul și îmi place modul lui de a scrie. Așa că Ciuma cred că o să-mi placă oricum mult mai mult decât romanul Străinul. Ce mai am? Mai am un Kazuo Ishiguro, Pe când eram orfani, pentru că una dintre cărțile lui este în topul cărților mele preferate, așa că trebuie să mai încerc încă câteva. Pe lângă Să nu mă părăsești, oricum am citit și Rămășițele zilei, dar trebuie să mai citesc încă câteva, încât să am o părere clară despre acest autor. Mai am doar 4 și scăpați de mine. Următoarele 3 sunt autori cu Premiul Nobel pentru literatură, pentru că am de gând să citesc cât mai mult din autorii care au Premiul Nobel pentru literatură și nu doar o carte, două, cât mai multe. Așa că următoarea carte este Animalul inimii de Herta Müller, o autoare pe care am vrut să o cumpăr de mult timp, nu beia cărțile ei, de-abia aștept să o citesc și să văd ce părere am despre. Următoarea carte, tot a unui autor cu Premiul Nobel pentru literatură, pe care eu n-am apucat încă să-l citesc, este Peter Handke cu Scurtă scrisoare pentru o lungă despărțire. Acest autor cred că mi-a fost recomandat la un moment dat de către un prieten, dacă nu mă înșel, și aveam de gând să-l citesc. Și aceasta e prima carte pe care mi-am comandat-o eu de la el. Nu știu de ce, m-a atras pe mine mai mult aceasta decât celelalte, pe care am de gând să le comand la un moment dat și să le citesc. După ce văd dacă îmi place asta. Mai am o carte pe care de-abia aștept să o citesc, un autor despre care am auzit multe, la fel are și acesta premiu, și anume Moian, Baladele usturoiului din Paradis. Nu știu de ce mi-am comandat această carte și nu altele ale lui, cred că m-a atras numele cărții și ceea ce am citit aici, pentru că este inspirat dintr-un eveniment real. Mai am o singură carte pe care trebuie să vă arăt neapărat, e ultima, promit că vă las, și anume Frankenstein de Mary Shelley. Este o carte superbă, cred că este cea mai frumoasă carte a mea din bibliotecă totuși. Au făcut o treabă foarte bună cei de la editura Art, chiar arată foarte bine. Asta pentru că este o ediție aniversară de lux, pentru că se împlinesc 200 de ani de la apariția acestui clasic absolut al geniului horror. Trebuie neapărat să vă arăt și faptul că are ilustrații de David Plankert și arată foarte, foarte frumos cartea și în interior. Mă simt așa ca și cum spun vrăji dintr-o carte în timp ce o citesc, dar e foarte, foarte interesantă și foarte frumoasă. Și cireașa de pe tort, trebuie să găsesc partea asta, care arată foarte fain, dark horror.
Nu știu, îmi place foarte mult cum s-au ocupat cei de la editura Art de această ediție aniversară. Chiar arată foarte, foarte frumos și sunt încântată că este în biblioteca mea. Bun, acestea sunt cărțile pe care mi le-am comandat în ultimul timp, ultimele 2 săptămâni, și pe care o să le citesc cât de repede o să pot. Mulțumesc foarte mult că v-ați uitat, sper că poate v-a făcut ceva cu ochiul din ce v-am arătat eu. Mie îmi place foarte mult oricum să vorbesc despre cărți și dacă le citesc și eu și voi, atunci o să simt că nu mai vorbesc singură ca nebuna ca acum și o să am cu cine să vorbesc și să-mi spun părerile despre aceste cărți. Așa că scrieți-mi în comentarii ce ați citit, ce n-ați citit, ce ați vrea să citiți din ce v-am arătat eu și iarăși dacă aveți alte sugestii de cărți mai bune, le aștept în comentarii. Și dacă credeți că o carte trebuie să o arunc cât mai repede pe fereastră, spuneți-mi înainte să o apuc să o citesc.